Vă mulțumesc, doamnă președintă. În calitate de senator al României, funcție pe care am deținut-o din 2020 în Parlamentul României, în februarie 2022 am făcut primul memoriu internațional Neutralitate pentru România, Pacea de la București. L-am trimis tuturor ambasadelor implicate, inclusiv Parlamentului European, Comisiei Europene aflate la București. Singura parte care a dorit să discute despre pace, uimitor, a fost Federația Rusă. Moment în care, împreună cu alți parlamentari, am discutat cu aceștia. Pacea nu se face trimițând arme. Ați distrus România, toate drumurile sunt distruse, românii sunt sărăciți ajutând ucrainenii non-stop. Nu știu dacă știți, dar în Ucraina românii nu au dreptul să vorbească limba română. Avem peste 1 milion de români acolo, au fost maltratați, s-au închis din 220 de școli, nu mai sunt decât 8 în limba română, unde nu se vorbește limba română. Li se interzice să vorbească, să se roage. Așa că vă rog frumos, pentru pace, faceți negocieri de pace, nu trimiteți arme cu care omorâți oameni. I give the floor next to Andrius Kubilius.